să motivez expoziția și pentru faptul că e localizată înainte de sărbători. S-ar spune că nu e cel mai potrivit moment pentru lecturarea unei expoziții, dar din punct de vedere spiritual este foarte, foarte important să ai o expoziție înainte de Crăciun și înainte de unui nou an, pentru că ar fi dătătoare de speranțe, de ce nu, și de deschidere. Deci eu consider ca fiind un fel de bucurie a sărbătorilor de iarnă. Nu în ultimul rând este relația cu publicul, adică puțin spus public, pentru că de fapt văd aici atâți prieteni și atâția oameni pe care îi cunosc, prețioși, colegi, foști studenți, actuali studenți, gesturi impresionante de a fi alături de mine, de noi, la această acțiune. Eu zic că e mai mult decât o întâlnire, faptul că vedem că nu rămânem singuri sau nu suntem izolați într-un zilă și cu activitate cu toți. Deci faptul că suntem împreună, am impresia că mișcă energiile și avem impresia că totuși comunicarea funcționează, lucru vulnerabil de altfel, nu mai vulnerabil în ideea de comunicare. Iar ne simțim solidari. Eu mă simt, de altfel, nu mă simt singură, mă simt sprijinită de prezența dumneavoastră, sprijinim în acest sens și expoziția ta care. Nu știu chiar în ultimul rând să justific sau să spun că este foarte important și mesajul unei expoziții. Eu consider că e important să ai o idee sau să transmiți ceva cât poți în momentul acela, deși la mine nu e vorba de moment, ci de o perioadă mai lungă, un pericol, un fel de exod, care nu e ușor, e ca o călătorie când te mai pot și împiedica sau obosi. Dar prin faptul că am început proiectul în 2003, mă rog, ne place să spunem proiecte, dar chiar a devenit un proiect, în cele din nou, după cât observ. Greu e să mă opresc, probabil că traseul e foarte lung și asta și din cauza aspirațiilor care s-au limitat, probabil. Deci, ceea ce am vrut să spun cu Evelii Mucanu, de altfel Aurelia Mucanu, a explicat destul de bine despre ce e vorba. Sintetic vorbind, eu zic că e vorba de o lectură. Consider cel puțin aici, în conjunctura acestei stări, ca fiind o carte mare, da, o carte ilustrată, o carte mare, care filele ei sunt desprinse și atașate pe pereții aceștia care sunt mai clasici și, mă rog, știu eu, disonanța dintre limbajul contemporan al lucrărilor și așezarea lucrărilor într-un context mai clasic, poate că e și acesta un exercițiu și o provocare, bineînțeles. Însă, dacă în momentul acesta consider neavând parte de fluiditatea imaginilor care ar duce un perete sau mai mulți pereți sau perete absolut liber, dacă e vorba de incorporarea în felul acesta, eu cred că e bine să credem că eu v-am oferit o carte deschisă cu câteva pagini, cu imagini din diferite perioade, din diferite zone artistice sau derizorii unele și foarte importante altele, cum să vă zic, pasajele sunt importante sau mai puțin importante în funcție de lectura pe care ar putea să o facă publicul, oprindu-se, bineînțeles, asupra ceea ce crede că e mai important sau mai apropiat afectiv de ceea ce gândește scriitorul în acel moment. Mulțumesc din toată inima. Nu știu ce să vă mai spun, trebuie să vă spun sărbători fericite, să considerați o mică parte sau un început din drumul spre sărbători
îi mulțumesc domnului vicepreședinte al Institutului Cultural Român pentru extremele frumoasele cuvinte și pentru faptul că mă considerați o prietenă a Institutului Cultural Român, iar pentru biografia și știu, de altfel, vă spun sincer, nu știu dacă eu sunt fana doamnei Aurelia Mocanu, știu sigur că dintre criticii de artă, nu e foarte diplomatic să spun lucrul ăsta, dar știu că este foarte aproape și de foarte multă vreme o urmăresc mai din umbră, mai din lumină și am avut fericită ocazie să deschidă și expoziția la Hanul Putei și am profitat din plin și o exploatez până la proxima ocazie când să sperăm nu o să dezamăgesc, o să-mi accepte depunerea armelor. Vă mulțumesc!